în oglindă, păpușă. Cum se uită păpușa în oglindă, mamă? Cum se uită ea? Ia. Hai, uite în oglindă, hai. Ia, uite aici, Alexandra. Uite, mami, păpușa, uite, lasă cartea. Hai, uite în oglindă, ia. Cum se uită fetița în oglindă, ia? Bă! Cum se uită fetița în oglindă? Cum se uită, mami, fetița în oglindă, păpușă scumpă? Are fetița 10 luni astăzi? Are fetița 10 luni și se uită în oglindă, mami? Se uită în oglindă? Vai, ce fetiță frumoasă! Vai, ce fetiță frumoasă! Ce faci, păpușă? Te uiți la Lavi? Te uiți la Lavi, dragoste? Ta-ta-ta-ta? Ta-ta-ta-ta-ta-ta? Hai, uite-te în oglindă, păpușa! Ce face, mami, tăcuța? Ia uite, tăcuța asta, fetița din oglindă. Așa, păpușa! Bravo, Alexandra! Bravo, iubi... Așa, păpușa! Ce face, mami, acolo, cucuța, mami? Ce face, mami, acolo, tăcuța? Îi place la oglindă? Îi place? Draga lui mami, drag. Ține acolo, mami, Alex. Ține acolo, păpușă scumpă. Ține acolo, mami. Da, e Alexandra. Da. Ce face, mami, acolo? Da, păpușă. Se uită Coca în oglindă, da? Bu. Se uită Coca. Unde te duci, fetiță? Unde te duci? Ia. Unde se duce Coca, mami? A găsit telecomanda? A găsit-o? Păpușă! Ia uite ce avem aici. Ce avem aici, păpușă? Ia uite, și păpușa se uită în oglindă. Ce faci acolo, mami frumoasă? Cine, mami, se uită Coca în oglindă, păpușă? Se uită Coca în oglindă. Tu ești frumoasa mea, tu ești acolo, păpușă scumpă. Ai găsit-o, mami, ai găsit-o? Ce-i faci acolo, ce-i faci și tu? Așa se suge o suzetă? Așa se suge o suzetă? Are Alexandra 10 luni astăzi? Împlinește Coca 10 luni, păpușă? Și mă joc cu Lavinia, mă joc? Mă joc cu surioara mea, Lavinia frumoasă? Și păpușă? Și mă joc?